Vei că vin taxiul după cine merge. Ce? O vin taxiul după cine. Dar ce ai băut? Pălin, că ai băut de te-a lovit așa capă trăznă. Dacă nu poți să conduci picioarele tale. Stai mortal combat partea a doua de ușor, hei. Nu știu ce-am vrut. Dar ce ai băut, Pălin, că ce ai băut? Nu știu ce-am vrut. Hai, Stai acolo să nu pierzi în cărusă. uite, doamne, că mă ridic la Da, e că nu mai poți să te ridici, nici te mai poți ridica. Nu vezi că ești rupt în gură, că te-ai îmbătat de dimineață. Știu, bine. Banii ți-o luat-ți? Nu! Ei banii. Mai ești pe busurar. Fac casă. Ce casă îți faci? În cimitir îți faci casă. Am casă, puteți Dumnezeu, am casă mai mare. Cu pagini cât ce ducem? Pe mine nu. Am un cuțit și bovel. Am casă mai mare ca și-a spus și simt. Bă, dar e greu. Mă critică. Sigur, Vezi că tu-mi porți 80 de kg ești de greu de lucru. tu n-ai 80 de kg. Ai mai mult. Ai, No, ducem cu taxiul până la casă. mă duc la dracu. Numai domnul mi-are cu taxiul. Au ce Așa mă bucur că mă bag. Bate pe picioarul ăla. Ce băsculăm sau ce lăsăm în roabă când ajungem? Nu contează. Aduci roaba mâinii sau ce lăsăm? Nu, fiți după ea. Eu sunt la ta și jumătate și mai piciorul și Dar știu unde am prins salvarea după tine, am